Ascult bine acest cuțit, pentru că materialul de azi vom face tăieri de fructificare, de întreținere și de formare la acest măr din spatele meu, doar cu ajutorul lui. Nu voi folosi foarfeci, nu voi folosi fierăstraie, nu voi folosi foarfeci pentru ramuri groase, în schimb voi folosi un singur cuțit de bucătărie acesta din mâna mea și voi tăia acest măr. Corect, 100% și perfect. Iar motivul pentru care fac acest lucru o să vi-l spun la finalul videoclipului. Voi lua fiecare șarpantă în parte, voi merge pe cuprinsul ei până în partea extremității, acolo unde ea ramifică. Ce voi face în această parte? Voi scurta la un mugure exterior pentru a avea o creștere în zona exterioară. Uitați cât de curată este tăietura. Iar aici unde avem creștere verticală, o voi îndepărta total la inel. Da? Așa voi face și cu cealaltă, de aici din partea de sus. Voi face o scurtare la un mugure exterior. Aici voi face tot o scurtare pentru a avea o creștere generată în partea aceasta. Iar aici voi face o tăiere de trecere. Continui pe lățimea ei, cu aceasta nu am nevoie, merg la un mugure exterior. De asemenea fac o scurtare, iar aici voi face o tăiere de trecere. Și așa voi face pe toată extremitatea pomului. Aici, în această zonă, am avut o bursă. Una merge vertical, una orizontal. Se duce către zona care vreau eu. Merg și fac în această zonă o tăiere de trecere. Uitați, tăietura este curată. Da? În această parte ramura merge unde vreau. Aici la fel, sunt ramuri de prerodire, adică vor ține rod în anul viitor. Și o las așa. În această parte vin și o elimin pe aceasta din centru de aici, făcând o normare în această zonă. La urmă vă voi arăta și cât de curate sunt tăieturile. La fel, aici o voi elimina pe aceasta care merge spre partea exterioară, dar care mi aglomerează zona și las această țăpușă din vârf și cu această nuielușă. Merg mai departe. O să mai schimb camera din când în când pentru a vedea exact ce fac. Aici am o zonă în care merge un lăstar și se duce vertical, pe care îl voi elimina la inel. Aici, în partea aceasta de asemenea, haideți să vă iau și camera, să focalizăm, să vedem cum facem asta. Vin și fac o eliminare în această zonă la inel. Uitați. Aici am un conflict, aceasta întinde să-mi calce pe aceea, vin și o elimin total din această zonă sau pot să-i fac o tăiere de trecere aici, ceea ce voi face imediat. Aici pe extremitate am o aglomerare, nu permit prelungirea și așa voi face o tăiere de trecere în această zonă aici. Să vedem să se vadă curat cum tăiem. Da? Ia uitați. Este în regulă, da? Aici am un lăstar de tip Lacom, îl îndepărtez la inel. Observați, da? Tăietură curată, frumoasă. În acest caz voi elimina această zmicea care merge spre interior și voi face o tăietură de trecere în această zonă aici. Da? Uitați. Deci tăietura este curată. Ia să focalizăm. E în regulă, da? Iar acum voi lua un cadru mai larg pentru a vedea exact cum descurc în interiorul pomului, la care la urmă vă voi arăta secțiunile să vedeți cum sunt, dar și cum este simetria pomului și tot ce voi face. Între timp ce tai, eu comentez și motivez ceea ce fac pe fiecare ramură în parte. Și cum am spus, în această parte fac o tăiere de scurtare la un mugure exterior. Aceste zmicele le las pentru că merg în zone în care vreau eu, îmi face încărcătură de rod, în schimb aceasta de aici mergem, calcă, face conflict, voi face o scurtare. Trebuie să mă folosesc de ambele mâini, altfel nu pot să fac filmare. Da? Aici avem o creștere verticală, nu ne interesează, o tăiem și pe aceea. Aici merge într-o zonă și acoperă un spațiu pentru care las această zmicea și nu-i fac decât o scurtare la un mugure, tot în acea zonă, astfel încât să-mi plece în exterior. Aici am niște aglomerări și din cazul acestor aglomerări va trebui să intervin
să înalți puțin coroana pomului, pentru că mă interesează, după cum vedeți, este destul de mic. În schimb, voi elimina aceste creșteri verticale, lăsând niște direcții de creștere acolo unde vreau eu. Elimin tot ce este vertical și care crește într-o zonă care pentru mine nu este convenabilă. Da? Așa. Aici las această ramură să mi se ducă spre extremitate, iar pe celelalte două le elimin fără probleme. La aceasta îi fac o scurtare. Aceasta o să las să ducă în acea zonă, dar la fel îi fac o scurtare către un mugure exterior. Aceasta o elimin în totalitate. Iar pe aceasta de asemenea o să o elimin în totalitate. Fiind mai groasă, am rupt-o puțin, dar acum o las exact la nivelul care trebuie. Aici facem scurtare la element de trecere. Aici, de asemenea, voi face o normare și voi face o scurtare. Teoretic, două tăieturi aici care le fac așa se numește cep în cioc de rață, adică forțez creșterea acestui element de prerodire, cum este acest pinten, în partea în care mă interesează pe mine. Vin și mai elimin ce crește vertical și ce nu am niciun interes să păstrez în această zonă. Și am terminat cu această parte, cu această latură de aici. Ne mutăm pe cealaltă extremitate, unde rezolvăm la fel problemele. Da? Creștere verticală, eliminată la inel. Creștere verticală, eliminată la inel. Creștere care merge vertical, eliminată prin tăieri de trecere la elemente de prerodire. Scurtare la mugure exterior. Mergem mai departe. Creștere verticală, o eliminăm. Creștere verticală, o eliminăm. Creștere verticală, o eliminăm. O lăsăm pe această zmicea care să-mi facă rod anul viitor. Am rezolvat problema în această zonă. Mergem mai departe. Se pare că nu vom mai avea nevoie de scară. Mergem în extremități, acolo unde mai facem câteva tăieri de trecere, da? Scurtări la elemente de prerodire, normări de rod, nu mai permit anumite prelungiri. Aici se pare totuși că trebuie să fac o scurtare la un element de prerodire. Da? Ne mai uităm pe interiorul pomului, unde mai avem conflicte, așa cum avem aici. Așa cum avem și în această zonă. La fel cum avem chiar și aici. Chiar și aici. Așa. Eliminăm două lăstari care nu au ce căuta în această zonă.
prerodire. Așa. Aici avem de asemenea un conflict. Îl rezolvăm și pe acesta. Și pomul nostru este aproape gata. Mai am 2-3 conflicte unde iau camera și vă arăt cum procedez. În această zonă aceasta îmi calcă aici și îmi creează un conflict. Merg înapoi pe ea, găsesc un element de prerodire, cum este pintele acesta de aici. Iau cuțitul, poziționez cam la o jumătate de centimetru față de acesta, pentru că nu voi tăia mai aproape, pentru că există posibilitatea să se usuce. Sigur, degetul. Și am tăiat, da? La fel fac și în această parte, unde am ramura prea lungă, da? La element de prerodire. Uitați? Da? Și căutăm alte conflicte în interiorul pomului. Se pare că mai avem unul și aici. Unde aceasta îmi calcă pe aceasta, dar în cazul de față aleg să o păstrez și să existe posibilitatea ca aceasta să încarce cu roși sau să se aplece. În schimb, o elimin pe aceasta de aici la un element de prerodire. Da? Așa. Aici de asemenea avem un conflict, dar cred că o să o elimin pe aceasta la un element de prerodire, pentru că pe aceasta o să o las. Scurtez și în această zonă totuși. Elimin această zmicea creștere verticală. Fac o scurtare aici mai jos puțin la elementul acesta de prerodire și mergem mai departe. Revin în această zonă, pentru că nu-mi place ce se întâmplă aici. Acum am făcut o normare corectă, cât și scurtarea. Încep de rață aici pe zona aceasta. Am numai zmicele lăsate, numai țăpușe, încărcătură mare de rod. Chiar o să vă arăt și cum fructifică anul acesta. O să merg totuși, o să fac o eliminare aici pentru această bursă. Să dau în această zonă drumul la creștere. O mai elimin pe aceasta de aici. Am încărcătură prea mare. Pe aceasta din această zonă. Așa. Rezolv conflictul aici. Acesta cred că elimin de tot, pentru că îmi face un conflict care nu mi-l doresc în această zonă. Așa. Mai avem o tăiere aici. Mai am de rezolvat o problemă aici cu acest șut. Ia uitați ce tăietură curată i-am făcut. Ia să luăm camera să vă arăt, că poate nu crede cineva. Da? Ia uitați. Ramură groasă, da? Ia uitați. Este curată tăietura? Eu zic că este destul de curată, da? Am lăsat această zmicea să se ducă. Și cam acesta este pomul, dragilor. Nu se vede simetria foarte bună, pentru că în spatele meu am un gard aici în care lovesc și n-am cum să vă arăt. Dar o să mă urc pe scară sau găsesc eu o soluție să vă arăt ce am făcut aici. Și haideți să ne uităm și la tăieri. Tăierile sunt curate, da? Pe toată lungimea lor, da? Uitați. Și sunt tăieri curate. Normal că mi-a tăiat cuțitul destul de bine. Uitați. Da? Tăieri destul de curate. Uitați. Da? Uitați. Și cam acesta este pomul nostru. Vedem fiecare șarpantă în parte. Nu vă uitați că este lichenin, că avem lichenin, că nu e nicio problemă. Sunt lăsate elemente de rotire. Am intervenit în el. Am făcut o regenerare acolo sus, pentru că dacă îl vedeți, este puțin cam mic. Uitați aici. Vetre, burse. Am făcut normări. Am făcut treceri. Da? Uitați. Da? Știu că poate nu vi s-a părut extrem de important sau de
spectaculos acest material. În schimb, am vrut să vă demonstrez și să arăt că atâta timp cât îți dorești ceva cu adevărat și știi ce există în interiorul unui pom, care sunt elementele lui structurale de prerodire, de rodire, de formarea coronamentului și de schelet, cât și de semischelet, un simplu cuțit este suficient pentru a face ceea ce trebuie unui pom din grădina dumneavoastră. Da, un simplu cuțit, pentru că am auzit în nenumărate rânduri că ai nevoie de nu știu ce foarfeci, de nu știu câte sute de euro, ca să poți tai pom. Dacă n-ai un fierăstrău care costă nu știu câte milioane, nu poți să tai pomul. Sau dacă nu știu ce nu ai, nu poți să tai pomul. Nu, dragilor, puneți mâna, luați o foarfecă pe care o vreți dumneavoastră, căutați să o ascuțiți dacă nu mai taie și mergeți și apucați-vă de treabă. Nu foarfeca taie, mâna taie și creierul. Dacă dumneavoastră știți ceea ce există în interiorul unui pom, atunci puteți face minuni. Materiale despre elementele structurale ale pomului, fiecare mugure în parte, fiecare ramură, ce înseamnă, de ce tip este, care sunt de rodire, de prorodire și mai departe, aveți pe canalul meu suficiente după care vă puteți ghida. În schimb, atunci când mergeți să tăiați un pom, începeți prima dată cu toate ramurile acelea care cresc vertical, le dați jos, le eliminați. După aceea mergeți în extremități și vedeți unde faceți tăieri de trecere ca să orientați creșterile la și mugurile exteriori, unde vreți dumneavoastră să aveți creșteri la direcție, pentru că fiecare mugure e orientat într-o poziție, stânga, dreapta, unde este el. Iar dumneavoastră vă orientați unde vreți să aveți creștere, acolo veniți și faceți acea secțiune, pentru că mugurul acela vă va dezvolta o ramură în acea zonă. La urmă, rezolvați conflictele, toate acele ramuri care se intersectează, urmează să se intersecteze, se umbresc sau se lovesc unele de celelalte și toată treaba este foarte ușor de rezolvat. Important este să vă doriți și să încercați. Așa că atunci când vreți să mergeți să tăiați un pom, important este să puneți mâna pe foarfecă și pe fierăstrău și să încercați. Dacă greșiți, nu e nicio problemă. Anul viitor recuperați, rectificați, pentru că orice pom din orice specie sau soi are o capacitate foarte mare de regenerare. Și chiar dacă faceți o tăiere greșită, anul viitor sau anul celălalt aveți posibilitatea să rezolvați ceea ce ați greșit. Gândiți-vă că nimeni nu s-a născut învățat, nici măcar profesorii, doctori universitari în horticultură sau în orice alt domeniu. Toți au plecat de jos, iar experiența își va spune cuvântul în timp. Azi un pic, mâine un pic, răspoi mine un pic și așa puteți să ajungeți să tăiați pomii. Iar atunci când vă uitați la materiale despre tăierea pomilor, la cei ce vă explic acest lucru, căutați pe cât posibil să vă uitați la mai mulți deodată și să vedeți, să alegeți informațiile cele mai bune. Pentru că tăietorii de pomi s-au înmulțit ca ciupercile de pe ploaie. Mai ales pe partea de online, să fie cu iertare, eu nu mă uit la materiale de acest gen pentru că nu am nevoie, nu am de ce să mă uit, dar m-am uitat într-o seară, chiar am și comentat la unul, n-am putut să mă abțin. Dragilor, fiți foarte atenți la cine vă uitați și cum taie pomii și ce explicații vă dă. Pentru că mulți dintre ei, din dorințele lor proprii, nu știu de ce natură, vă dă numai exemple tâmpite. Mergeți și vedeți la oameni care au materiale mai multe despre tăierea pomilor, care au o dicție bună, cei care nu am mers. Ați văzut acele scurtări de materiale non-stop, înseamnă că omul nu stăpânește tehnica foarte bine și nici limbajul și astfel vă ghidați pe cât posibil să găsiți materiale de calitate pentru a putea începe un proiect în grădina dumneavoastră sau în viitoarea dumneavoastră grădină pe care o veți cumpăra. Iar până atunci eu vă doresc toate cele bune și nu uitați, chiar și cu un cuțit de bucătărie puteți să tăiați orice pom. Chiar dacă stați 5 ore în el, dacă vreți să-l tăiați și știți despre ce este vorba în acel pom, îl tăiați. Iar până atunci eu vă pupat.